regăsit la o nouă serie pe acest canal. Această serie se numește Creative Works și suntem alături de... Paul. Bun, și vom construi o căsuță. Așa că mă voi duce eu să iau lemne. Păi deja am eu. Și jocul ăsta e destul de drăguț, îl găsiți pe Steam gratis. Și zic că se merită, dacă e you needed. Da, se merită. Bă, nu pot să sparg. World bound recycles. Ia, fă-mă admin. Edit world. Că nu pot să construiesc. Public. Bă, pot să sar câte 2 blocuri. Oricum. Hai, mă faci admin. Scosei totul. Ia încearcă. Nu pot, fă-mă admin. Cum? Păi dai la... C... Nu, V, stai așa, că nu mai țin minte. Ce n-ai? A. Bă, ce șmecher! Ce? What? Da, așa. Așa. Eu mai întreb. A, știi cum? Dai pe ESC. Da. What the f... Și vezi players. Bă, tu plutești. Nu plutesc. Ba da, ești în aer. No. Mie mi-arată că merg. Păi și mie nu mi-arată players. Și dai pe mine și mă face admin. Admin. Mă făcuși? Da, am dat acolo admin și dau după Gata. aceea. Ia, pot să sparg. Da. Mă duc la lemne. Stai să... Ajută-mă să omor pixiul. Iau eu lutul. Bine. Cristale. Fac! Și să Ha, te mă. grăbești că vine noaptea. Știu, jocul ăsta l-am terminat. Am toate itemele, l-am avut. Știu să joc la perfecție. Bă, ne trebuie o ușă. Stai că iau Și eu niște lemn. să faci niște torțe. Imediat, că luai niște ashwood. Da, ne trebuie. Stai așa, că nu știu dacă te auzi. Te dau puțin mai mult tare. Stai așa, nu mai puțin. Să mă asigur dacă filmează. Bă, văd un mob din ăsta. Stai așa. Deci Bine. filmează. Te dau la maxim. Mă aud? Și dau eu jocul mai încet. Ia și tu niște mai Bă, vine. de ce am, mă? A, l-am jocul bine. Gata. Ia și tu niște vine. Ce fac, mă? Am. Cred că l-ai, nu l-ai. Și Craigwood, mai trec Craigwood. Și să-mi ia niște moss. Bă, ce mă? Mă bate unul, help! E, las că... Mor. L-am văzut. Stai, lasă că-mi iau eu itemele. Și unde pot găsi vine-urile? Că am uitat. Stai așa. Tu, hei, să-i teleport. Gata, am revenit, să nu te duci să-i mie itemele. Nu, eu caut aici. Vine. Ha, mă, unde ești? Mai ești șmecher? Vine. E bubuit ăsta, bugat. Mai ești șmecher? Pune scad de viață. E ora 7. Haide să facem casa mai repede. Stai așa să iau lemne. Și ia niște vine-uri, că am eu ăsta pentru torțe.
locui o torțe. Nu-s bune mostorci alea. Știu, dar până așa de Fac început... puțină lumină. Să-mi dai Vine. Stai, păi nu-l ai. Tai pomul ăsta. Cred că mă vezi cum tai la el. Da. Eu fac acoperișul. Așa. Eu aproape terminai acoperișul. Hai că vin și eu. Sunt 69 de grade, what the fuck. Călduț. Da. Pentru jocul ăsta, dacă eram afară, eram cuptor. Așa. Cum craftezi? Pe M era. Craft. Nu, pe Q, pe Q. Păi dai tot aia. Cum fac niște lemne? Cum era? Bă, cum făceam lemnele? Trebuia să dau aici. Ai uitat. Wood wall. Ne o pun pe aici torțe pe lângă teleportorul ăsta. Pe lângă touchstone. Făcui vreo 176. Da, ai Vine. Cum ieși? What the fuck, dude? Cum ajungești pe tavan? Cu talent. E bine, mă? Da. Mamă, când stau într-o torță e 131 de grade. Știu, e 180 într-una. Ba nu, 131. Parcă așa știam, 180. Eu mi-am niște ciuperci să mănânc. Și pun și tavan? Păi avem deja tavan. Păi ce ăsta, mă? Stai că-l sparg. Că nu-mi place. Ajută-mă. Pe bune, Ajută-mă. e ora 9. Păi și sparge-l. Dai cu aspiratorul. Stai așa. Construiesc eu, bă. Nu trebuia să fac asta. Sau ba da? Nu știu. Eu asta sunt 3 aici. 3 mai vine una. Deci era bine. Bă! Ce? Era să mor! Cum? Nu știu. Să te uiți pe filmare. Da, o să mă... Uite ce repede pun blocuri. What the fuck, bă, ce facem, mă? Asta e de-abia prima casă, nu ne facem pala din prima zi. Nu trebuia să fac așa de înaltă. 1, 2, Nu 3, contează. 4, trebuia să fie de 4. Nu contează. Hai, pune repede. N-ajung. Nu ajung. Nu o să pun bine. Ups. Ce față ai? Eu mi-am făcut. E frumoasă. Bă, dă-i ban. Sernaio Dă-i ban. ban. O să pun eu asta cu parolă. Nu mai am cu parolă? Dă că fac eu Să pun torțe. parolă. Sau ai tu? Nu mai am. Nu știu dacă pot. Pune repede. Ai Vine-uri. Bă, ce nabii? Esc. Dă-i ban. Ban. Edit world și pun parolă. Public, pun parola. Bă, să nu spui că ne aud. Nu pun, mă. Gata. Mamă, ce e afară. Mă! Bă, pili. Dă-i mă în ăsta. Îți dă. Ce? Mă scoasă. XD. Bă, mă scoasă.
Pune pe pauză filmarea. Nu merge că filmez cu... Nu mă mai lasă să dau return-ul ăsta. World. Mă, mi se bugă. Deci vai. Bă, a venit unul. Stai așa că Veniră doi, bă. intru din nou în joc. Mă omorâră. Tomorură? Da. Stai așa că intru în... Îl las aici. Bă, dar de ce? Cepa! Stai așa să scot să nu ne audă. Echidol. Gata. Ai grijă. Ia uite. Ajută-mă. Păi ce că nu mă spawnă? Eu te văd aici și eu mă bag cu ăștia. Păi sunt... Gata. Păi e greu să-i omori. Ha, mă, că nu Bă, mai cum am să intru timp. în casă? Nu știu. Că e ușa blocată. Hai că omor și un pixie. Gata. Ce lași? Nimicuri. Stai așa să craftez eu o ușă să văd cum e. Și am vreo două din astea. Ne punem aici. Death Statue. Bă, cum se numește ușa? Dorie. Da, Dar Dor. nu do. Era cu 2 de om. Ne trebuie Vine și Beeswax. Ai? Beeswax. Am eu Beeswax. Dăm 2. Stai, inventory. Dropai. Făcuș? Păi nu, că mă duc să iau niște Vine-uri. Mamă, Da, ce ai luat monștri alea, nu? sunt aici. Da, așa să mănânc de asta să mă regenerez. Sper să nu mă vadă. Îmi trebuie sabie. Fac și de aia, ne facem sabie. Îmi trebuie... Îmi trebuie și mie un vine, să mai mie și mie un Imediat. vine. O să stai aici o grămadă. Mă mai iau și eu de o sabie. Fuck. Îmi trebuie, bă, să-mi iei și mie 2 vine și niște cregwood. Am, Te rog. luai Cregwood. Nu da mult. Mult? Da, mult. Să-mi drope și mie puțin. Încerc. Păi ce faci Mamă, cu el? îmi fac o mănușă și o sabie. Să-mi faci și mie. Da, ia foarte mult vine. Vine am 14, 15. Ajung? Ia 20. 18 fură. Ok. Dacă vrei, mă mai duc într-o parte să mai iau. Nu, atâta e suficient. Cregwood am 30. Mai iau? Mai ia puțin. Stai așa că iau și niște Beeswax. Beeswax. Da, ți-am dat. Păi mai iau să fie. Hidden Temple. Sword. Pune teleportorul tău în casă. Ok. Wow, nu pot că e un pixie din ăsta. Fugi. Ce mă, unde e? Unul corupt. Bă, ăsta te rupe, bă. Unde mă? Fugi. Gata. Filip, hai să-l batem. Nu poți, că mă scade greu viața. Pixie. Dă-i mă în el. Da. Și e aici. Băi, dar nu... Bă, dă-du și în mine. Hai mă, că aproape l omorâre. Eu iau loot-ul.
Pentru că eu l-am adus. Da? Mie-mi lași tu. Eu iau lutul. Bă! Bă, ia-ți asta. Mor. Stai să mănânc ciupercă. N-am. Cum? A, n-am ciupercă. Fac. Dă Nici să eu n-am ciupercă. craftez eu ceva. What? Trecu și prin ăsta. Ba nu. Eu acum au observat. Hai, pune repede ușa. Ok. Avem ciuperci. Bă, ci... Nu mai da! Bă, mor! Da, Stai așa să văd ce pot să fac. ne trei ciuperci. Bă, ce zici? Bă, găsi deșertul. Stai așa. Du-te explorează până craftezi o chestiune. Da, să-mi faci și mie. Fac craftez și mie. mining skill, ne trebuie... Mă duc în explorare. Ciuperci. Știu eu că văzui aici. Dar am puțină viață, că dăduși tu în mine. Și mănânc și o ciupercă. Să mă regenerez. Eu găsit deșertul, dar nu mă duc în el. Da, există scorpioni? Că nu știu. Că nu mai țin minte. Există capră de munte. Serios, chiar am văzut-o. Și dă o grămadă de damage. Păcat. Mai făcui două, vino să-ți dau. Ce făcut? Ce Două mining seal-uri. Da, dropează-mi bine. Și Vino. îmi trebuie vine. Îmi trebuie puțin cregul și vine. Dă că să fac sabie. Nu-ți dau că fac sabie. Și îți faci și ție. Păi îmi trebuie decât un vine și cregul. Uite, ia. 5 cregul și un vine. Mersi. Stai așa să văd ce armură. Da, leather, rockstar, chestie. Rockstar, rock. Mamă, băi. Dar măcar am sabie. Mă duc să... Bă, îmi trebuie un rockstar rock ca să-mi fac Știu un de unde să iau, mă duc să iau. alt drop. Bă, ce Da. bine merge jocul ăsta. Ție îți merge bine, mă? Da, Da, merge bine. îți framează când alegi, nu-i așa? Puțin. Păi așa face și mie, că e de la creativul ăsta, că nu e bine optimizat. Că framează. Da. Oricum, poate de la rami. Nu știu. Eu sunt în explorare. Bă, să ai ăla lângă casă, da? Teleportorul. Păi e deja lângă casă. Bine. Hai că îl omor pe fraierul ăsta că doarme. Surprise, motherfucker! Trebuie mi se blocă jocul. Că Păi? Vreau să bag graficile pe Festus. Gata. Mă scoasă din el. Și acum, da, se încarcă. Se blocă decât imaginea. Bă, mi se blocă. XD. Gata. N-a avut un frame. Mamă, ce mă îmbul pe lângă ăsta, ca în Mamă, Minecraft. mie mi se blocă rău de toți. Păi dacă te mâncăm cur. Gata. XD. Ai omorât un PC. Cu sabia Acum asta. merge binișor. Bă, eu iau niște nisip din asta, pietre de pe aici. Mai Bă, de mănânc să nu niște sară ce am în chestii de față. asta. Găsi râu. Eu mă bat cu animale ca să iau item. Ăsta e Nilu, bă, ăsta e Nilu, să fii serios, ăsta e Nilu. Nu, vino aici, vino aici. Găsi vino sandstone. N-am, mă, fraiere. Dar ce Oh, putem nu. face cu sandstone? Sper că nu vine ăla. Nu știu. Ce faci? Ia că parcă am avut eu nevoie de pentru ceva și... Bă, nu știu ce e ăla.
Las. microfonul pentru câteva secunde. Canyon Floor. Bă, eu ajuns într-un biom care nu e bine. Și mai am și lag aici. Ce culoare are? Toate culorile de pe pământ. Știu biomul ăsta, mă luptam eu când aveam sabie de diamond. Se iau cactus. Da, ia ca. Nu, că doarme chestia la lângă el. Te rog să nu te trezești. Da, mor. Am murit. Eu mă urcai pe cel mai... Gata, am murit. Fell to death. Păi m-am încă un 30 de metri. Deci știi pe unde sunt eu. Stai că Dirt! mă duc eu după iteme repede. Bă, ce e chestia asta, mă? Weed. Găsi weed. Weeds. Pe acolo e. Știi, e fain că ți le arată pe mapă unde muri și itemele. Da. Ți arată cu cap de mort. Să mă arunc în apă că sunt pe un vârf de munte foarte mare. Păi nu mori. Dacă mor nu știu ce am. Nu, mi scăzut damage. Mult? Puțin, un sfert de viață, oh my god. Se spawnă un crab lângă mine, mă, bă. Ai milă de mine. E nasol că scrabi. Was claimed. Mamă, golem. Dacă l omor pe ăsta, Avem sabie de lemn. nici mi arată viața lui. Mor. Dai că am puține de viață. Găsi o din asta cu oase, o creatură cu oase. Bă, dacă mă urmărește fraiera asta... Mamă! Bă, vin acasă să vezi pe cine aduc. Aduci creștin. Bă, asta e capră! Bă, asta e nebună, mă urmărește și în apă. Ha, bă, vrei bătaie? Mă omorâ, Dusteli. Și pe mine mă omorâ Dusteli ăla. E o capră, nu? Nu, Dar ce e asta? o chestie. O chestie cu oase. Da. Și cu păr. The Quimby. Ce e asta de Quimby? Mă duc Ce? mă duc să-mi iau itemele. Ce e Quimby-ul? De unde vrei să știi? Un boss? Un boss, cred? Nu știu, în jocul ăsta sunt multe chestiuni. Că știu că în multe jocuri sunt niște boși, adică niște monștri foarte mari care îți dau item sau chestii de genul, pe nume Quimby. Ia uite capra. Ia uite. Știi că poți să sar 2 blocuri în jocul ăsta? Știam că am mai jucat în jocul ăsta. Găsi un cizard, o pasăre. Bă, uite-te ce face! Asta nici nu mă nimerește. Mamă, mai găsi și un din Bă, asta, ce mă. mult damage de prostia asta. Vai că aproape omorâi. Mamă, ce mă zboară asta, mă zboară 3 metri. Uite, mă sună toți. Bă, dă-te o vomă, cea de genul. Oare de cât timp filmezi? Nu știu. Stai așa să mă uit. Un Dryad Leafy. De 24 de minute, bă. Bă, care sparsă casa? Face de 30 de minute, nu-i problemă. Tu spărsăși casa. Nu spărsi casa, de ce aș face asta? Când îmi dropă un cactus. Stai Nu așa știu. că mă duc să-mi iau din nou itemele. Nu pot să intru în statuie, să-mi iau chestiile. Fă? Crumbled. Hai mă, dacă e șmecher. Vine. Muriți de 70 de video. Nu, eu îl bătui acum. Fraier. Acum mă duc să-i fur cactusul. Eu mai fur doamne,
Mai bat o din asta, o pasăre din asta. Da, uite ce mare e. Ia uite, frate, de-abia îmi dă damage. Haha. Aia era. Dă-te ciuperci. Mai mănânc o ciupercă. Bă, să mă iau la bătaie cu un goblin din ăsta. Ce goblin? Nu știu. E un monstru din ăsta mare de piatră. Nu! Că dă damage la mult. Știu că Și... m-am bătut cu de... Frate, se spawnează în continuu păsări. Dacă mă duc Le în bază. bat. Că ăstea le bat imediat. Dacă vrei să ajungi în bază, dai teleport. Știu. Ui. Nu scăzut deloc damage. Și îmi dă ce asta, mă? Gizard. Bun. Teleporting in 3 seconds. Gata. Teleporting. Ce să ăștia, mă? Tu le-ai pus aici? Da. Mai pusei și eu câteva. Bă, ci că no jumping on the bed. Deci, practic, dacă sărim în pat, îl rupem. Deci nu trebuie să Bă, facem. cine a făcut acoperișul ăsta? Că nu l-a făcut bine. Tu l-ai făcut. Bă, stricași casa. Dar nu eu. Nu era așa. Era de 4 sau de 5 era. Păi tu ai făcut-o seara trecută. Păi da, și era de 5, era până pe acolo. Nu-i problemă, tot mare îi. Era de 5 blocuri înălțime, nu era așa. Da, era așa, dar Păi și și așa unde dispărură? nu știu, dar și așa e foarte mare. Bine, acum, nu știu, vreau să E. craftez Build. sabie, mine stone. Acum, Haide să mergem la minat. prea târziu. Ce că să mineresc stone. Să minezi stone. Mineresc. Ia, Ia să vedem. De ce, asta e mina noastră. de ce avem nevoie? Dă că fac eu aici. Fac eu aici un tunel ca să știm unde e. Ia uite. What the f... Bă, ce naibii? A, tu erai, Hello. mă speriaș. It's me, Nicol Sherry. Stone. O să fac curând o sabie de stone. Și eu. Trebuie... A, pot să fac, mă duc să fac o sabie. Hai, că Ok. îți fac și ție. Da, mersi. Să fac și mie, că vreau să mă bat cu niște mob. Așa, deci ne trebuie Da, procesorul ăsta. Stone nu mai trebuie. Mă duc să mai iau. Am 17. Da, așa că nu nimeream gaura. A! Bă, nu trebuia să sapi atâta. Nu contează. Bă, sau să facem aici încă o cameră cu chesturi, cu chestii. Să punem în loc lemn sau cea. Îmi trebuie mult stone să fac 2 de alea. Cam cât? Nu știu, cred că atâta. Am Oricum eu se face 30. super ușor. Ai oase? Oase? Stai să mă uit în bag. Am 5. Dă-mi-le. Că îmi trebuie să fac sabie. Hai că mă duc acum. Mai fac câteva torțe. Că nu... mai îmi trebuie Craig. Gata, făcui ăsta. Da, procesorul ne trebuie... Bă, da, procesorul este util că ne putem face obsidian. Îl pun aici. Nu... ia să văd eu. Ăsta e procesorul, da, ăsta e procesorul. Așa.
Și și știu să ne facem un chest. Nu da, mă, nu da. Ne trebuie wood slab și beeswax. Am eu o grămadă de beeswax. Și facem și slaburi acum. Da, face slaburile. Da, lasă, fă-i tu. Stai puțin mai întâi De să fapt, mai fac bine fă-i săbil. două. Mai bine fă-i două, că și așa nu prea e loc. Bă, eu cred că mă apuc să fac și a doua cameră. Mai ai lemn. 41. Neprelucrat. A, nu. Stai că iau... Da. Bă, ce caută cactusul ăsta aici? Eu l-am pus. Păi nu crește. A. Oricum... Sau, nu știu, oricum am și eu cât cactus, am 5. Și flower cactus, care o să ne ajute foarte mult. Cu ce o să ne ajute? Nu știu, dar parcă cu o sabie, nu mai țin minte ce am craftat eu mai de mult. Și nu știam de unde să iau. Dar atunci casa ta din ce era făcută? Mă refer la bloc. Tot din lemn. Lemnul e baza. Bă, eu sar continuu. Mi se bloc... Bă! Nu știu de ce sar în continuu, gata. Framează. Știu și mie. Twin. Cum naibii se face, mă? Use to craft. Stai că vin imediat. Să iei mai mult lemn ca să faci și a doua cameră. Am o grămadă. Ți-l dau? Dăm ceva, dar să faci săbile în primul rând. Mersi. Cu neplăcere. Bun, acum ăsta și fac în slaburi. Și... A, nu! Cu ăsta faci twin. Twin-ul? Cu ce? Da, cu de la cu... Procesorul? Eu mereu Cu m-am Vine. întrebat ce face. Deci, ca să faci twin îți trebuie Vine. Da, și procesor. Și le bagi acolo. Ușor. Și ce putem face cu twin-ul? Gata, vino să-ți dau. Vino cu asta. Mai ai lemn? Nu mai Ia, mulțumesc. 5 lei. Așa. Acum, ce ne mai trebuie să craftăm? Armură. Dar e greu. Aș vrea wood mining seal. Păi avem deja wood mining. Păi nu știu, ia stai să văd. A, Avem da, deja, ai făcut totul. da. Extract. A, deci trebuie să fac ăsta. Îmi trebuie stone slab imediat. Ne facem geamuri. Nu știu. Păi ai sand sau mă duc să iau? Du-te și ia. Dar ne trebuie forge. Păi fac încă, mai fac, dar mai întâi nu mă duc să iau, nu că mi-e lene. Că am niște treburi. Mai ai lemn? Ce? Mai ai și tu lemn? Mai ai lemn? Trebuie. Du-te să iei. Fac. Și mie trebuie. Și mai trebuie încă o ușă. A, stai așa că-mi trebuie. Iar. Stone slab. Bă, cine îmi luă stone slab-urile? Eu din greșeală, dacă țin până. Stai bă, că nu... A, uite la el. Mă uit la armură. Mă duc acum. Într-o mină, parcă pe aici. Bă, ne trebuie lemn, stai așa că am eu lemn la mine. Du-te și Am eu niște lemn. Dar îmi trebuia, dar acum asta e. Trebuie să facem armură.
Deci să vedem de ce se face forge. Forge. Deci ne trebuie procesor, stone. Deci ne trebuie un stone mining. Trebuie să ne facem un extractor, care ne trebuie să facem un procesor. Ce faci? Pod? Da. Eu nu am ăsta de blocat. Ce? Procesorul. Aga. Ups. Ce? Muri. Nu văd nici Haide să facem un extractor. făcui. Ha? Făcui, dar nu văd nimic. Stai așa, poate pot să fac niște torțe. Da, nu pot. Stone, bedrock, stone. Mă uit așa. Îmi trebuie... Ce-mi trebuie? Ăsta. Bun, acum... Uțle. Extract. Așa. Ok. Eu făcut din greșeală dirt slab în loc de wood slab. N-are nimic. E ora 7. 8. Acum fac stone mining seal, să văd ce-mi trebuie. Ia și tu stone mining, da, să-mi faci și Da, mie. păi ne trebuie o grămadă de chestii. Stăm și, făm și mie. Păi da, dar trebuie să fac cărbune. Păi da, da, fă și mie. Că sărac și Poți nu să am faci de blocat. extractor. Păi asta fac acum. Da, da, să-mi faci și mie o mânușă de stone. Bă, eu nu-mi schimbai sabia. Vezi să ți-o schimb și tu în aia de piatră. Nu mi-am schimbat-o. Uțlep. Am fi... Faci azi extractorul. Da, aproape-l făcui. Gata. Bă, sabia asta nu are nimic. Extractor. Gata, făcut extractorul. Acum făm o mânușă. Păi ia asta, e așa. O mânușă de piatră. Fii atent, dă-ți TP la mine. Păi n-am cum să date pe la tine. Dă și vezi. Gata? Da. Nu văd nimic. Dă-mi-le. Dă-mi extractorul. Și tu dă mânușă. Păi nu făcui. Păi fă. Că de-aia între extractorul. Limestone. Dar torțe nu avem. Du-te să iei de afară, te reportează A, pe. deja făcut. Îmi dai și 24. mie. Dă-mi-le mie, 24. că du-te tu să iei chestii. Ce ăsta? Cărbune. Hop. Explorează. Oricum nu pot să spun nimic. Sper să nu Bă, sară ce-am Ia stai să văd de cât timp filmăm. De o jumătate de oră. Nu-i bai. De 40 de minute. Cam atât cu acest E, episod. Pa! Da.